Râmnicenii de la Olimpia au gânduri mari în actuala stagiune. Fotbaliștii antrenați de Marius Târâlă vor să revină în Liga a treia, iar ca acest obiectiv să fie realizat, trebuie să încheie campionatul județean pe prima poziție, singura care duce la barajul pentru accederea în al treilea eșalon al fotbalului românesc. Jucătorii râmniceni au bifat până în prezent 7 victorii pe teren și o înfrângere la masa verde prin neprezentare, caz care se află încă sub analiza comisiilor de la Asociația Județeană de Fotbal. Etapa trecută, Olimpia a învins cu 3-0 în deplasare formația Carpați Nehoiu și își menține avansul de 2 puncte față de principala urmăritoare FC Puiești. Iată rezultatele complete înregistrate în runda a 8-a din Liga lui Coșconea. Victoria Boboc și Șoimi Siriu 4-0, Diadema Gheresen, Gloria Vadupa și 1-1. Metalul LPS Buzău, Petrolul Berca 2-3, Avântul Spartac Zărnești, ASE Săgeata 6-1, FC Puiești, Viitorul Locomotiva Buzău 3-0, Recolta Sălcioara Voința Lanuri 2-3, Carpați Nehoiu Olimpia Râmnicu Sărat 0-3 și Viitorul Vernești Steaua Săhăten 10-2. Etapa viitoare se vor disputa următoarele partide: Victoria Boboc, Diadema Gheresen, Metalul LPS, Șoimi Siriu, Avântul Spartac Zărnești, Gloria Vadupași, FC Puiești, Petrolul Berca, Recolta Sălcioara, ASE Săgeata, Carpați Nehoiu, Locomotiva Viitorul Buzău, Viitorul Vernești, Voința Lanuri și Steaua Săhăten, Olimpia Râmnicu Sărat. După disputarea primelor 8 etape, Olimpia Râmnicu Sărat se află pe primul loc cu 21 de puncte. Râmnicenii sunt urmați de Avântul Spartac Zărnești cu 19 puncte, în timp ce FC Puiești se află pe treapta a treia cu 18 puncte.